Karmă, destin sau liberul arbitru. Ce planetă traversează acum în viața ta? Fiecare planetă devine o karmă pe care o plătim aici. Perioada unei planete care traversează în timpul vieții este numită Mahadasha. Deci, atunci când treci printr-un ciclu al unei planete, primul lucru activat este mintea. Devii, te comporți și gândești ca acea planetă. Este ca și cum ai purta aura acelei planete. Care sunt perioadele planetelor? Le puteți vedea pe Dasha, cei care au comandat astrogramă, și este acum vizibilă pe ecran. Deci cei care vor trece prin perioada Soarelui vor acționa și gândi ca Soarele. Cei care vor trece prin perioada Lunii vor acționa și gândi ca Luna. Cei care trec prin perioada Soarelui. Cel mai greu de ajuns va fi statutul, pentru că Soarele reprezintă guvernul. Oricine dorește să ia o poziție mai bună în guvern. Fie că ești un parlamentar, prim-ministru, nu vei ajunge la poziția pe care o dorești, mai ales în această perioadă. Soarele suntem noi, ego, energia noastră. În această dasha, persoana se simte pierdută. Cine sunt? Care este munca mea în această lume? În această perioadă, dasha, vei avea de-a face cu probleme din partea tatălui, fie cu sănătatea lui, fie cu munca lui, poziția socială. Nu neapărat să fie ceva negativ, nu. Poate tatăl îți va face o propunere să faceți ceva împreună, o afacere. Poate se pensionează în perioada dașei date, acea a soarelui în care treceți acum, pentru cei care este valabil. Sau poate este o promovare într-o instituție care are legătură cu tine, deci promovarea tatălui. În această dașă, posibil să fii umilit. Soarele este ego. Deci, când ești la suprafață și acționezi ceva care supără pe cineva, vei fi umilit pentru a te pune jos, cu capul în jos, umil. Cel mai bun remediu pe această dașă este să fii umil. Valabil pentru toate planetele, dasha va activa casa în care se află planeta la naștere, casa în care tranzitează, semnul zodiacal în care se află planeta la naștere și ce interacțiune are cu guvernatorul zodiei. Este total diferit de zodie și de casa respectivă. Va activa casa originală, să zicem că sunteți în dasha soarelui, dar chiar dacă Soarele nu este în casa a cincea, poate fi într-o altă casă, în momentul în care treceți prin această dașa, să știți că va fi activată casa lui originală, casa a cincea. Și, în plus, va activa toate casele goale, deci cele fără planete. Pe această dașa îți poate aduce tot ce ai mai bun, de la faimă, bani, tot ce vrei. Dar de obicei, pe orice dașa vei fi provocat în părțile negative ale acelei planete, încercări și lecții karmice. În dașa soarelui, fă cât mai multe donații posibile. Nu arătați oamenilor statutul tău financiar, de unde provin banii și când. Iar dacă îți vine ceva ușor, un câștig, faimă, prestigiu, fă donații. Nu mă interesează dacă vei deveni director de companie, dar dacă vei deveni, spune un simplu mulțumesc și apucă-te de treabă. Nu te făli cu poziția ta pentru că acum vei avea mai multe responsabilități. Fii umil, chiar dacă în interiorul tău excelezi de bucurie. Dacă prietenii, vecinii care au venit în casa ta, dar acum vin pentru că pur și simplu ești pus în evidență de soare, ei de fapt sunt ghidați ca și cum ar merge în fața regelui. Este valabil pentru toate dașele posibile, perioadele posibile ale planetelor, dar este bine să nu râdem de cineva care suferă sau are o poziție inferioară și este bine să nu dorești să te exprimi. Vei avea o karmă cu acea persoană, dublă, sau spune-i cum vrei. Cu cât te vei apropia de acea persoană mai mult și o vei ajuta,
atunci și statutul tău se va ridica. În special pentru bărbați, în momentul în care va începe această dașă, mai precis la prima eclipsă din această perioadă, va începe să vă cadă părul. Dacă soarele e într-o poziție bună în astrogramă, atunci te va face să cumperi aur, ceea ce este asemănător cu perioada lui Jupiter. Soarele încearcă să te protejeze atunci când te atrage să cumperi aur, dar dacă te duci să-ți vinzi aurul pe această perioadă, atunci vei lua o cădere remarcabilă. Nu înseamnă că nu îl poți vinde, dar nu pe tot. Cel puțin 10% din aur să fie în casă. Cu cât ai mai mult aur în casă, cu atât vibrația de protecție a prosperității crește. În această perioadă este posibil să aveți probleme gastrice. Dacă aveți, consultați un doctor. De ce? Pentru că vă atenționează de ceva. Chiar dacă este o vindecare normală, e o atenționare și asta este valabil pentru toate dașa. În dașa soare, o îngrijire medicală îți va aduce o vindecare rapidă. De ce? Atunci când ești la soare, ce face? Ucide aproape toate bacteriile, le arde. Și cel mai bine, mai ales pe această dașă, este bine să mergi la soare, afară. Cel mai bun remediu este meditația pe care o poți face în fața soarelui, Surya Namakshar. Pentru acesta veți găsi un link sub acest videoclip pentru a vedea ce este de fapt. Și ca imagine o aveți acum, dar veți găsi și un link pentru această meditație. Este salutul soarelui pe Gayatri Mantra. Minimul pe care îl poți face este să-i mulțumești pentru energia vitală care o împărtășești. Deci în momentul în care vei face acea meditație, acele exerciții, poți să asculți mantra respectivă, care iarăși veți avea un link pentru ajutorul vostru vital. E posibil pe această dașă să ai de-a face cu o responsabilitate a copiilor. Acum vei sta cu ei să îi ajuți la lecții sau să studieze. În această perioadă nu vei face lucrurile la timp. Timpul îți va fi întotdeauna împotrivă dacă nu vei mulțumi sau nu te vei atașa spiritual de soare. Soarele răsare la o anumită oră și apune la o anumită oră ca un program. Dacă ai o întâlnire de afaceri, întotdeauna va trebui să pleci mai devreme dacă vrei să fii punctual. Dacă nu te rogi la soare, va fi karma care o ai de plătit pentru această planetă. Direcția Vastu. Soarele deține partea de est. Ce? Guvern, conexiuni sociale, anunțuri, marketing. Atunci când partea de est a casei a unei persoane care are probleme în aceste domenii, este pentru că estul este aspectat negativ. Poate ai gunoiul acolo. Orice mașinărie de fier care stă în estul casei îți aduce probleme. De ce? Fierul este Saturn. Trebuie să stea la vest, direcția lui Saturn. E ca și cum ai așeza un amestecător de ciment în afara casei pe est, pe dașa, soare. Totul va deveni un amestec în viața ta, în toate, mai ales cu guvernul. Nu uitați că estul este la 90 de grade. Deci estul va trebui să fie curat. Unul din remediile Vastu este un soare de alamă sau bras în engleză îl veți găsi, pus pe perete exact la 90 de grade pe busolă. Și haideți să vedem acum influența lunii, cei care se află în tranzitul planetei Luna. Știm că este un iluminator, dar luna este de fapt și semnifică tot ceea ce ține de emoție, confort, fericire, îngrijire, psihologie, probleme psihologice. Este o planetă de apă, deci tot ce e conectat cu apă și semnifică și călătoriile. Reprezintă perlele și cristalele naturale. Luna reprezintă muzica și scrisul, semnifică terenul imobiliar împreună cu Marte.
Deci luna este apă. Oceanul are valuri. Când începe dașa lunii, vor fi schimbări constante, sus, jos, oscilează cum e luna, nouă și plină. Karma planetei trebuie plătită. Deci, ce veți avea? Multe frustrări în legătură cu emoțiile voastre. Vă va irita foarte ușor orice, veți plânge ușor. Luna este echilibrul psihologic. Așa cum e valul, devenim și noi. Karma devine activă în relație cu mama, dar și bogăția, averea. Când luna este într-o poziție a bogăției în astrogramă, îți va aduce bogăție. De ce? Pentru femei aduce o sarcină, pentru că luna reprezintă forma burții. Iar pentru bani, luna va trebui să fie în constelația sau nakshatra, Rohini, Hasta, Shravana și în momentul acela vă veți da seama că într-adevăr faceți bani. Felul de a acumula și de a încerca să-i organizați, asta depinde de voi, dar banii îi faceți. Orice responsabilitate cu mama sau poate acte sunt obstacole. Da, vei călători, dar va fi cu acea frustrare. Iar în dașa lunii, cu siguranță vei pierde o bijuterie sau un cristal, piatră prețioasă, perlă, diamant, safir. Nu poți controla acest lucru. Altceva care cred că o să vă facă pe mulți dintre voi să râdeți, este că nu veți putea decide în minte ce să mâncați. Oare eu ce să mănânc? Cel mai greu lucru de decis, o confuzie totală. Cum știi dacă luna îți dă pe această dașă cele mai bune rezultate? Adică nord-vestul, direcția în casă, reprezintă luna și este echilibrul în care se află această energie. Să nu ai culori dominante, roșu și galben. Ce înseamnă dominant? Un perete pictat în roșu sau galben, perdele, un tablou. Le puteți vedea și pe imagini enumerate pentru a înțelege ce înseamnă să fie dominant. Nu este ceva pur și simplu decorativ foarte mic. Nu e bine să aveți un element de foc în nord-vest, aragazul. Un remediu pentru a nu disturba energia, pur și simplu luați o cărămidă, pictați-o în galben sau verde sau o împăturiți în hârtie grofată, o puneți sub aragaz. De ce? Oportunitățile vin din nord, apă, și dorințele vin din vest. Focul va disturba aceste energii. În plus, vor fi certuri constante în bucătărie, în special în bucătărie. Ce face cărămida? Semnifică pământul. Când nu aveți apă să stingeți focul, o stingeți cu pământ. Culorile date reprezintă pământul. Și încercați să nu aveți multe plante cu pământ în nord-vest, pentru că pământul va anihila apa. Nord-vest este element de apă și reprezintă oportunitățile. Corect, este apă, aer cu vest, dar în același moment este semnificativ mult mai mult apa. Deci nord-vest, unde reprezintă de fapt luna, reprezintă călătoriile, reprezintă datoriile la bancă, reprezintă confortul, susținere. Aceste lucruri vor suferi dacă nu sunt bine activate. Deci ghivecele de flori, fie că sunt în casă sau în afara casei, nu au ce căuta pe acea direcție. Și nu lăsați actele cu datorii la nord. Nordul este Dumnezeu, este divinitatea, spuneți-i cum îi doriți voi. Nu-i pasă de bani, îi pasă de spiritualitate. Toate creditele din nord se vor dubla. Este mai bine să le puneți la nord-vest, vest și sud-vest. De ce? Vestul este Saturn.
constant îți vei plăti datoriile. Nu pictați casa cu un albastru deschis. Mulți doresc să activeze nordul și folosesc culoarea în toată casa. Mai bine alb. Vrei să activezi nordul? Pune un tablou cu imaginea oceanului, fără soare, un ocean lin, fără valuri, așa cum vedeți în imagine. Vor veni oportunitățile ca valurile acele line. Soarele le arde și le usucă, pământul le înghite. Cei care au casa în albastru deschis vor suferi de artroze, dureri de oase la mâini și picioare. Să nu ai în nord-vest, de fapt în toate direcțiile, o gaură, fie în afara casei sau pe stradă. Va trebui să o fixezi. Vei chema pe cei care țin de primărie sau de cei care într-adevăr o vor fixa sau pur și simplu o vei fixa pentru că acel lucru îți va aduce mari pierderi. Sau camera respectivă a casei să nu fie în formă rectangulară, deci dreptunghiulară. Pentru că vastu, energia vastu, este un pătrat. Imaginează-ți că stai cu coatele pe o masă pătrată și dacă nu e mare ca un pătrat, atunci îți vei strânge mâinile. Și atunci înseamnă că vei avea probleme cu articulațiile, manifestându-se ca o presiune a pereților. Să nu ai lucruri aruncate sau dezordonate. La orice dașa, pe orice planetă, încercați să faceți acea direcție plăcută planetei respective pentru a nu plăti o karmă. Fixați vastu și toate dașa vor fi trecute cu bine. Da, e bine să faci donații, să porți cristale, dar cel mai bun remediu este unde locuiești. Te duci să cumperi cel mai scump cristal, dar acasă e vraiște. Să fie curat și să schimbi unele lucruri înainte de a începe sau nu la dașa respectivă. Asta este. Cei care au luna într-un semn de apă se vor schimba de la o atitudine la alta. Fie se comportă ca un copil dacă e în semn de aer, dacă e în semn de pământ devine seducător, pofticios, de orice, știți ce spun, senzual și foarte inteligent în felul de a face bani. În semn de foc va studia și va fi inițiatorul la ceva, a face un proiect, ceva la care este primul. Agni înseamnă foc. De ce nu le-am spus la soare? Pentru că luna este cea care schimbă totul. În dașa lunii, oricât de matur ar fi un bărbat, va deveni foarte călduros ca o mamă. De ce? Vrea să aibă grijă de ceilalți, vrea să aibă de-a face cu familia, să iubească ceva sau pe cineva. Dacă luna este într-o poziție proastă, atunci acel cineva va deveni obsedat de ceva sau cineva pentru că simt că trebuie să iubească acel ceva, să o protejeze. De ce se întâmplă acest lucru? Pentru că își doresc iubirea din acel ceva. E o situație psihologică activată pe perioada lunii. Atunci când treci prin perioada lui Marte. Încă o dată, orice dașa vei plăti e o karmă. Karma va fi fie pentru un frate, pentru că Marte reprezintă fratele, sau un prieten bun, bineînțeles mascul. În această dașa, oricând vei încerca să cumperi un teren imobiliar, vei avea obstacole. Da, Marte este semnificatorul imobiliarelor. Este o energie foarte ușoară, rapidă, dar pentru că e această dașa, va fi cel mai dificil. În această dașa devii agresiv, totul e o competiție în viață, tot mai multe provocări vor apare. Nu are importanță ce altă planetă este lângă Marte. Imaginați-vă un soldat cu armură, cu țepi, Marte încercând să ia în brațe soarele sau pe Jupiter. Ce face? Îl înțeapă. E un fel de a spune, îmi pare rău Jupiter, dar te înțep, prietenește.
Veți avea parte de zgârieturi, tăieturi, arsuri, pentru că e Marte. Toate accidentele mici, ca tăieturile cu foarfecul, răniri ușoare, chiar să te opărești în greșeală, este Marte. Abilitatea de a te lupta pentru ceva, dar cu această abilitate vin și mai multe frici. Vei auzi de atleți sau boxeri care vor voma înainte de meci, vor simți frica, teama. Marte reprezintă faima. Aici aveți și pe un video cu vastul energii, aduce o faimă rapidă, dar uneori poate fi și o defăimare. Acest link îl voi pune sub acest videoclip. Un alt videoclip foarte mic pe vastul cu alte remedii. Fumatul este Marte, reprezintă focul. Cu alte cuvinte, focul este un pericol. Oriunde îl vei folosi, mai ales pe această dașă, chiar și o lumânare poate deveni un foc sau o scânteie la o mașină. Marte reprezintă faima, dar și corpul tău. Nu mă interesează dacă ești geamăn sau pești. Acolo vedeți puterea corpului, pentru că Marte este guvernatorul primei case, berbec. Nu uitați că fumatul este Marte, dar fumul este Rahu, nodul nord. Ce este faima? Toată lumea se uită la voi, recunoscându-te pe tine. Toată lumea se uită la prima casă. Faima nu vine pur și simplu stând pe loc. Poate pentru unii, dar cu siguranță faci ceva. Marte aduce cea mai mare transformare. De ce? Pentru că este și guvernatorul casei a 8-a. Marte reprezintă masa musculară, sângele, vasele sanguine. Veți deveni activ fizic. Cei care vor face bodybuilding vor munci de 10 ori mai mult pentru a face construcția musculară dorită. De ce? Simplu. Te provoacă karmic. Marte te face să muncești mai mult pentru a-ți atinge acel scop. Marte controlează sudul, faima, mai specific 180 de grade. Va trebui să vedeți că în partea de sud a casei nu aveți găuri, așa cum am spus și la celelalte, sau să nu fie ceva oblic spre exterior, pământul. Trebuie să fie o parte dreaptă mai întâi, pentru că oricând aveți pământul oblic în partea de sud sau gropi, poate pe stradă, dacă nu sunt astupate, faima va aluneca în jos, reputația. Dacă aveți piscină în sud, o fântână arteziană, sudul e foc. Acolo ar trebui să fie aragazul. Apa îți va lua totul, faima, reputația, banii, servicii, creativitatea. Este zona actorilor, directorilor de cinema, fotografilor. Deci, dacă zona de sud a casei e bună, Marte îți va aduce faimă. Să zicem că aveți o piscină în partea de sud a casei sau un lac, o apă, o sursă de apă, chiar un robinet. Pe acel perete veți picta la mijlocul peretelui o bandă galbenă. Reprezintă pământul, absoarbe apa pentru a rămâne focul, faima. Și pentru cei care nu știu, puteți folosi un Hanuman bras, un idol indian de alamă în sud. Cei care au comandat astrograma de la mine au o descriere detaliată a folosinței lui. Să nu domine culoarea verde, negru sau albastru, pentru că sunt culorile apei și pământului. De exemplu, un perete albastru pe sud nu e bun. Să zicem că ai un robinet de apă, ar trebui să fie pe nord sau nord-est. Dacă ai bucătăria pe sud, perfect. Ai un șemineu, perfect. Dacă vei așeza o pictură cu roșu sau o pictură cu un trandafir roșu pe sud, îți va aduce creșterea reputației. Un triunghi din cupru vopsit în roșu îți va aduce faimă dacă îl pui pe peretele de sud.
poate ești actor, muzician, dar nu uitați că faima poate fi și defăimare. Un tablou cu un trandafir roșu va aduce faimă și plăcerea de viață. E ca și cum i-ai simți mirosul de trandafir. Atunci când pui o aromă, un parfum pe peretele de sud, se activează dorința de romantism. Dacă casa ta, a șaptea, nu este bine aspectată, relațiile de tot felul cu planetele malefice, iar dacă direcția originală a casei este vestul, va fi activat sudul prin planetele malefice. Ok, dacă ești corect în drumul spre faimă, nu vei avea probleme, dar dacă vei face ceva greșit, te va urmări și faima va deveni defăimare. Deci, atenție la cum activați energiile. Și un idol Hanuman, dacă îl folosiți pentru a stompa tot ce e malefic din sud, dacă nu credeți în el, va fi pur și simplu o statuie, un obiect decorativ. Vastu este cea mai puternică soluție în casă, dar și în viață. Atunci când traversează Jupiter. Ce este Jupiter? Guru, mentor, profesor, cel care aduce lumină, tată, tatăl copiilor, copii. Ce este? Religie, filozofie, înțelepciune, uită de bani și câștiguri pe această dașă. De ce? Câți dintre voi care treceți la ora actuală prin Jupiter dașa aveți bani sau trăiți de la un salariu la altul? Jupiter e guru, sage, cel care aduce lumină spirituală, totul ca vibrație supremă. Un profesor este expert în ceva. Guru e în tot, profesorul este un instructor. Guru scoate din tine ce e mai frumos, este ca și cum te lasă gol de toate experiențele tale și te pune să faci ceva în practică. Jupiter dașa este cea mai grea dașa din toate, chiar dacă vom vorbi și de celelalte în ansamblu: Rahu, nodul nord, karma prezentă, și nodul sud, Ketu, karma din trecut. Pe această dașa vei avea 1.000.000 de responsabilități, de căderi, nu la propriu, separări de tot felul, sacrificii. Ce te va învăța un guru? Te va transforma în guru. Atunci când vei citi în cărți, ceea ce și eu am făcut, îți va spune că Jupiter dașa va fi cea mai bună, că tot ce îți dorești va deveni realitate. Nu e așa. Am avut de-a face cu Jupiter în cea mai bună poziție din astrogramă, în Jupiter dașa. Și nu unul, ci foarte mulți din cei care au venit la o astrogramă aveau greutăți financiare, o pierdere de serviciu, sărăcie, chiar dacă au un doctorat în științe sau orice altceva. Încă ceva. Jupiter reprezintă copiii. Jupiter îți va da cea mai mare provocare. Cu cât încerci mai mult să ai copii, nu vei avea copii în această perioadă. Sau îți va da o frică. Nu pot fi responsabil acum pentru un copil. Pentru că este carca a cele de-a cincea case. Casa a cincea reprezintă copiii. Te vei lupta să găsești bani, să câștigi bani, mai ales dacă e aspectat de planete malefice. Este cea mai grea perioadă să găsești un guru, un mentor. Deci dacă îți dorești unul, sau poate nici nu îți dorești să găsești un guru, va fi cea mai dificilă perioadă. Jupiter este karma fraților mai mari pentru cine are, vor plăti o karmă, sau a tatălui. Când Jupiter dă rezultate bune? Atunci când treci cu succes prin provocări cu remedii specifice lui Jupiter. Știți imaginea lui Zeus cu săgeata tunetului? Ăsta e Jupiter. Foarte rar vei avea ocazia să excelezi pe această dașă.
Ce e bine este că devii amețit de pozitivitate, totul e frumos și în pace, dar nu în concordanță cu ce e în realitate și în practică. Nord-estul este direcția lui Jupiter. Niciodată să nu aveți gunoi sau dezordine pe nord-est. De fapt, niciun element din ceea ce spunem și a planetelor nu este bine să avem gunoi sau dezordine. Aici nu trebuie să aveți nimic de ce ține de foc, roșu sau galben. Toți idolii creștini, egipteni, musulmani, hindu, toți trebuie să fie pe nord și nord-est. Dacă sunteți căsătoriți, nu dormiți spre nord-est, mai ales cei care doriți copii. Nu ajută. Dacă direcția nord-est în casă nu este poziționată bine, într-un fel sau altul, Jupiter te va face să muți patul spre nord-est, provocări, dar sud-vest este cea mai bună poziție. Nord-est este direcția înțelepciunii, este camera de rugăciune. În Jupiter Dasha, aurul devine cel mai bun prieten și remediu. Dacă Jupiter nu e bine aspectat, atunci Jupiter te face să urăști aurul sau nu îți va da resurse pentru a cumpăra o bijuterie decentă de aur. Cu cât porți mai mult aur, cu atât ești mai protejat. Aurul se poartă la baza gâtului și de obicei cel de 22 de carate. Bineînțeles că energia respectivă a lui Jupiter este la coapse și la picioare, ceea ce nimeni nu va purta. Dar dacă aveți de 18 carate sau ce aveți, tot este bun, dar cel mai bun este de 22 de carate. Nu cumpărați bijuterii de la amanet. Veți cumpăra ceva cu o karmă pe el. Aurul atrage tot ce e negativ pentru a ne proteja și rămâne în acel metal. Voi face și un video cu lucrurile refolosite. Nu cumpărați un lănțișor nou cu credit card, cu o carte de credit. Nu vă va ajuta, numai cu bani. Nu te îndatora, pentru că în momentul în care te îndatorezi, atunci se vor dubla datoriile. Atunci când traversează Venus, Dasha Venus. Pe Dasha Venus, orice gen sunteți, bărbat, femeie, veți plăti o karmă cu și pentru femei. Dacă ești căsătorit, cu siguranță vei deveni un fel de fată de casă a soției. Nu glumesc. Ceva vă va impune acest lucru. Bine, nu pe toată perioada de 20 de ani, pentru că aceasta este perioada lui Venus, dar o veți plăti într-un fel sau altul. Să zicem că ești lesbiană. Știu că e un tabu pentru unii, dar este o realitate a vieții prezente. Dacă ai această dașă, vei plăti ceva karmic partenerei. Pe această dașă veți pierde bijuterii, cristale, cum ar fi diamant, safir. Lucru neplăcut când poate fi inelul de logodnă sau ceva la care ai adunat bani pentru a cumpăra acea bijuterie. În momentul în care îl pierzi, vorbim de inel, fără să-ți dai seama, asta e karma. În momentul în care realizezi că l-ai pierdut, lucruri bune ți se întâmplă în viața ta. De ce? Pentru că atunci când l-ai pierdut, o karmă grea a plecat. Venus aduce devotamentul, fie cuvintele spre o femeie sau un idol, sfântă femeie. Politicienii au un mare succes în această dașă. Venus guvernează diplomația, negocierile. Multă gelozie din partea celor din exteriorul casei. Poate că și voi veți avea ca persoană, dar cu siguranță alții vă vor gelozi și vor încerca să vă supună.
Venus vine cu o energie a creativității, moda, cosmetica, culturi diferite, multe oportunități de a cunoaște alte persoane ca parteneri. Nu mă interesează că aveți 24 de ani sau 70, același lucru va fi. Venus reprezintă uniune, ceea ce devine cel mai important în această perioadă. Chiar dacă e o subperioadă, atunci când trece Venus, veți fi interesați de atracție sexuală, romantism, de o relație, să aveți o relație. Dacă în perioada lui Venus cumpărați mașină, știți că Venus este reprezentată de mașină. Imposibil să nu o zgâriați. Ceva îi se va întâmpla mașinii. Nu ceva major, dar cât se poate de minor. Dacă doriți să vedeți dacă e malefic celor care le-am trimis hărțile, mergeți pe Duadasha. Acolo unde este, de fapt, o hartă a părinților. Deci veți vedea în paranteză, în engleză, Parents Chart. O aveți acum pe ecran. Numai pentru Venus este valabil acest lucru, nu alte planete. Este foarte important în ce semn se află pe această hartă specifică a părinților, fie că sunt sau nu în viață, casa unde este așezată. Acolo aveți fie binecuvântarea sau blestemul părinților. Ce e Venus? Sămânța, sperma. Vor exista strămoși fără spermă? Nu. Nu mă interesează dacă Venus e în cea mai bună poziție pe hartă, fie în cea de naștere, fie în căsătorie. De ce are rezultate malefice? Uită-te pe Duadashamsa, linia moștenitoare. De ce? E posibil ca acea karmă să se renască pentru că tu ești copilul copilului, dar de fapt sursa originei acelei karme. Dacă nu se închide acel cont, nu se va opri. Ca suflet vă reîntoarceți, dar nu în formă fizică, de aceea, într-un sens sau altul, suntem unici. Pentru bărbați, în dașa Venus, dacă nu mâncați sănătos, veți avea probleme cu sperma. Sunt lecții karmice. Venus deține sud-est, deci direcția de sud-est a casei, a biroului. Sud-estul trebuie să fie frumos chiar dacă e garaj. Sud-est îl folosești pentru a avea o întâlnire cu cineva. Oriunde este poziționat în casă, birou, oriunde, fie dormitor, baie, garaj, trebuie să fie elemente frumoase, romantice. Pentru cei singuri, cumpărați un parfum care are un miros de trandafir și mai ales dacă sticluța respectivă este roz, este perfectă sau atașată cu ceva roz frumos. Sud-est, pe un perete, faci 2-3 spray-uri pe perete și așezi parfumul acolo. Mai jos de spray-urile folosite în sud-est. Mai poți pune o statuie cu 2 cai roșii alergând, pe care îi vedeți acum. Este foarte important să nu ai gunoi pe sud-est și peretele respectiv să nu aibă crăpături. Tot ce face acea direcție este să vă îmbunătățească viața, să arate frumos și atunci când va arăta frumos, te va ajuta să depășești această dașă. Altfel, o va afecta. Trebuie să fie cea mai frumoasă direcție. Vei vedea că în momentul în care fixezi acea porțiune, vei începe să plătești datorii din linia strămoșilor. Poate faci o donație pentru
orice, săraci, copii, bătrâni. Dar e o donație substanțială și după ce o faci, te întrebi de ce ai donat așa o sumă exuberantă, fără să-ți dai seama. De fapt, plătești ceva karmic și accelerezi libertatea, clipa de a trăi fericit în această viață. Imaginați-vă pentru cei care au un credit substanțial că ați terminat creditul. Cum vă simțiți? În pace, fericire? Și plătești cu ce ai. Nu mai faci credite, pentru că va deveni o lecție pentru voi. În plus, Venus este o planetă practică și rapidă. Atunci când folosești remedii, să zicem că Venus e în casa a patra și că semnul balanței e la o distanță de 4 case. Remediul respectiv se va activa în 9 zile. O durată este durata de fapt la care va ajunge la cele 4 case depărtare. Și atunci va fi o surpriză plăcută. Să vedem ce avem pe Mercur. Deci în momentul în care traversează Mercur prin viața noastră. Karmic vom avea confuzii și indecizii. Va fi cea mai grea perioadă să iei o decizie. Va fi o perioadă de 17 ani. Când vei începe ceva nou pe această dașă, îți va veni greu să te debarasezi de acel ceva, chiar dacă ești în pierdere. Nu vei putea să vinzi afacerea sau să o închizi. Contractele, negocierele devin cele mai grele. La trecerea fiecărei planete plătim o karmă, ceea ce este inversul și semnificația inversă. Dacă Mercur este plasat bine în astrogramă, vei lua o decizie bună. Dacă nu, atunci vei lua o decizie rea care te va face să fii și mai confuz. Mercur reprezintă tinerețea, fără riduri, activarea tânărului din tine, de obicei pe la 40 de ani în sus. Tânărul mercurian nu vrea fire albe, burtică, riduri, adică dorim să ne simțim tineri. Nu uitați că Mercur reprezintă pielea, dar și sistemul nervos. Dacă veți încerca să fiți mai tineri, fie printr-o operație estetică sau felul de a arăta în interior, te simți de 20 de ani și dorești ca și la exterior să fie la fel, pentru că aceasta este energia lui Mercur. Mulți își doresc să studieze în această perioadă sau să își ia o diplomă la universitate sau poate chiar doresc un doctorat. Dacă ești avocat, vei face cursuri ale dreptului internațional, ceva mai superior. Deci este un fel de a spune interesul de a învăța, o curiozitate, să-i spunem. Puteți deveni maestri în a transforma pe alții. E un fel de a-ți acorda favoruri în același timp. Deci veți folosi tricuri pentru a ți se acorda favoruri. Veți fi interesați de speculații în câștiguri financiare. Mercur este important în abilitatea de a face bani și de a se folosi în timp scurt de o oportunitate. Mercur reprezintă direcția nord, oportunități, apă. Ce e nord? Ce ne ajută să avem bani? Cuber. Nordul trebuie să fie curat și fără galben și verde. Să nu ai plante cu pământ. Vor bloca oportunitățile. Pământul înghite apa. E bine să aveți în schimb un acvariu cu pești, dar apa să se miște continuu, în continuu. Să se curățe, nu apă stătătoare. Dacă aveți o vază cu flori, schimbați apa zilnic. Dacă nu aveți posibilitatea de a avea un acvariu, atunci tipăriți o imagine a oceanului fără valuri. Deci ceea ce aveți acum în imagine. Fără pământ sau fără soare. De ce? Soarele arde, e ca și cum aduci estul pe peretele respectiv.
și logic îl va arde. Primordial, fără gunoi, sau, dacă aveți garaj, să fie pus totul la punct. Dacă e nord, nu vopsiți peretele albastru. Albul este foarte bun. Albastru deschis să fie în nord-vest, dar nu neapărat. Nu țin minte exact la ce dașă am spus, cred că al lunii, și este valabil și aici, în momentul în care aveți bucătăria pe nord-vest, să folosiți o cărămidă galbenă. Deci pentru cei care au ascultat de la bun început, pentru că toată lumea trece prin aceste perioade și toată lumea poate experimenta toate aceste remedii. Și în același timp pot vedea într-adevăr ce i-a afectat pe acest timp și pe aceste perioade. Acum mergem la Saturn. Care este karma care vă dă Saturn? Toată lumea spune că este cea mai rea planetă. Saturn aduce mizerie, datorii, lene, letargie, te simți mai îmbătrânit, sărăcie. Sincer, din experiența pe care o am și la câte astrograme încerc și la câți profesori am, nimic nu e adevărat. Dacă ați citit articole, cărți de astrologie nerectificate, pentru că va trebui să fiți foarte atenți cine l-a scris, cine l-a tradus corect în sanscrită. Dacă tot ați venit pe canalul meu, vreau să știți că atunci când te uiți pe hărți în realitate și analizezi perioada lui Saturn, se dovedește că de fapt tot ceea ce am enumerat este fals. Da, cu siguranță ceva va fi, dar cel mai probabil niște dureri de genunchi sau de șold. Părul sur, te simți bătrân, dar și matur în același timp. Ortodox, conservativ. Saturn te duce la o perioadă a bătrânului înțelept. Te vor atrage lucrurile făcute în trecut, lucruri logice și practice. Deci care este karma lui Saturn? Timpul. Oricât ați încerca să vă organizați timpul, cea mai mare acuzație și plângerea voastră va fi că nu aveți timp. În dașa lui Saturn nu aveți timp și nu aveți timp pentru ceea ce vrei să faci, fie hobby, fie să fii singur. Vei avea timp pentru lucrurile pe care nu ți le dorești. Veți munci mai mult decât ar trebui și nimic nu vă face stabil dacă sunteți departe de muncă. Saturn este guvernatorul casei a 11-a și este casa banilor, cash, lichizi. Este casa dorințelor. Pe dașa Saturn puteți face bani. Dacă vă dor genunchii, să zicem, sau ești forțat, supus să mergi în genunchi pentru că ai niște probleme de sănătate, este plata inversă a lui Saturn. Dar acest lucru îți va aduce prosperitate în carieră, cum nu ai avut niciodată. De ce? Pentru că guvernează și casa a 10-a din astrologie. Iar Saturn reprezintă genunchiul. O durere de genunchi, de fapt, îți aduce un beneficiu după. Dacă ești atlet, va fi o perioadă de vindecare. Poate te simți dat la o parte, dar după perioada medicală vei excela. Deci Saturn, dașa, nu este o dașa rea. Ce remedii avem? Ce direcție este? Saturn este în direcția vest și reprezintă împlinirea dorințelor. Și de ce Saturn? Saturn este karma. Vrei să-ți îndeplinești dorința? Începi să muncești, să activezi. Nu ridică nimeni un deget pentru tine. Chiar dacă stai de vorbă cu guru, Jupiter, cer de la
Shukra, Venus, romantism, totul trebuie să se manifeste. Atunci când vrei să se manifeste, fă-ți dorința spre vestul casei. În partea de vest să ai o pictură sau o statuie de elefant, să fie cu trompa ridicată și în picioare, să se vadă toate cele 4 picioare. Picioarele sunt stabilitate în împlinirea dorințelor. Ce reprezintă elefantul? Ceva mare, greu și determinant. Piciorul lui te strivește, deci în împlinirea dorințelor vei strivi prin devotament orice obstacol și vei obține victorie, dorința de a câștiga. Saturn mai reprezintă și munții, vârful de munte sau constelația pe care o vedeți noaptea. Sunt imagini folosite în partea de vest. De ce? Constelația semnifică să-ți atingi dorințele în momentul în care știi că sunt resurse infinite. În partea de vest să nu fie niciun element de foc. Va trebui să-l neutralizezi, așa cum am spus și la dașa lunii, chiar dacă este mai mult pe aer. Mergem acum la Rahu, nodul nord. Care este karma lui Rahu? Vei fi într-o confuzie totală, fără direcție. E un fel de a spune ce fac, unde mă duc. Este stilul vagabond. Te simți pierdut. Veți avea sprijini prietenii din străinătate sau cu o cultură diferită sau o companie din străinătate. Dacă Rahu este situat în casele 4, 8, 12, veți avea de-a face cu lucruri bizare, ca un fum, cum e o fantomă, stafie, vedenie. Orice interes în spațiu, magia neagră. Rahu aduce experiențe ciudate, dar numai atunci când îi dai voie să activeze acea vibrație. Deci fiți atenți când îi dați voie. Să zicem că vrei să mergi la cineva care face magie, fie în bine sau rău. Tu ești cel care ești responsabil când ai deschis poarta vibrației. Nu a venit nimeni să-ți impună. Pot fi ritualuri nevinovate, dar atunci când deschizi ceva ce nu trebuia, se activează. Trebuie să fii conștient în ce te bagi pentru că vor energiza ceva malefic în tine care te va obseda. Faimă, putere, bani. Banii nu sunt răi, dar Rahu vrea în exces. Nu se satură. Ca un echilibru disciplinat. E un fel de bei apă până mori, mănânci zahăr până dai în diabet. Rahu este capul și are o gură fără stomac. Aceasta înseamnă că Rahu nu poate fi niciodată mulțumit. Rahu este ceea ce ne dorim, dar nu ne putem sătura. În schimb, Ketu, karma trecutului, reprezintă lucrurile care nu ne interesează și care nu ne aduc plăcere. Deci, cam tot ce ne dorim pe Rahu poate fi o obsesie. Direcția lui Rahu este sud-vest. Aici avem culori care trebuiesc eliminate, roșul, albastru, verdele. Sud-vestul este direcția reginei, a regelui. Este direcția relațiilor, dorința copiilor. Atenție la pereții crăpați, pentru că ceea ce îți arată un perete crăpat pe sud-vest îți aduce de fapt separarea din cauza acelor crăpături. Este direcția aptitudinilor. Nu veți fi capabil să luați o diplomă pentru testele obținute în urma unor aptitudini sau pentru mulți dintre voi
aptitudinile voastre vor strica ceea ce faci în loc să le unească. În sud-vest este bine să ai un tablou care reprezintă succes, dar să fie pe un fond galben, sau pune un elefant ca în partea de vest la Saturn, pe dașa Saturn pe care tocmai ați auzit-o, pentru că acel elefant reprezintă putere. Biroul, dormitorul, este perfect pentru sud-vest. Dacă ai o afacere, ar trebui ca biroul principal să fie în sud-vest, unde șeful ia decizii. Dacă vei sta în sud-vest, vei avea o creștere semnificativă, atingi dorința fără un efort major. Sud-vestul este direcția relațiilor, nu numai pentru căsătorie, dragoste, ci orice tip de relație. Poate relația dintre tine și client, relația dintre tine cu frații, relația dintre tine și părinții tăi, prietenii, verișori. Să nu ai plante în sud-vest, în pământ sau chiar ceva care ține de lemn. Chiar și o crăpătură este imaginea unui copac. Vei avea probleme cu soția, cu copiii, cu părinții. Plantele ar trebui să fie în est sau sud-est. Când plantele cresc, conexiunile tale cresc. Dacă aveți elementul foc în sud-est, este ok. Dar nu ca în nord, unde folosim ca remediu o cărămidă galbenă. Deci, ascultați încă o dată luna la dașa pe lună, pentru că e valabilă și aici. Deci dacă ai bucătărie pe sud-vest, pune o cărămidă vopsită în galben la baza aragazului pentru a nu arde aptitudinile, relațiile. Aici avem pe sud-vest și multe beneficii. Să zicem că te muți într-o casă nouă care are bucătăria pe sud-vest și ești singur, singură. Nu ai avut o relație care să te atragă în pasiune. Cu bucătăria pe sud-vest vei activa relațiile. Să zicem că sud-vest nu este activată sub nicio formă la tine, chiar dacă ai o bucătărie sau nu. Vei agăța sau vei pune o veioză cu un bec roșu peste noapte, 24 de ore. Imediat se activează. Nu o lăsați mai mult, pentru că nu este bine să activați în exces. Deci, câteodată, pentru a activa o direcție, este nevoie de un bec roșu, foc, viață, nu în continuu. Toate acestea le-am învățat de la persoane care se ocupă cu energia vastu. Va fi într-adevăr încă un video separat, generalizat cu vastu. Ceea ce aveți în acest video este valoros, deci folosiți-vă de aceste remedii pentru a vă îmbunătăți viața. Și încă o dată, cu această lumină roșie puteți, într-adevăr, să activați orice energie. Deci poate fi activată și energia de pe nord a banilor, dar nu lăsați mai mult de atât, pentru că excesul de energie va aduce lăcomie și pierderi până la urmă. Și haideți să mergem la ultima, Ketu, care ține 7 ani. Care este karma lui Ketu, nodul sud? Sincer, sună ca cea a lui Saturn. Chiar puteți folosi remedii de la Saturn. Ketu este singurătate, mântuire. Este întrebarea despre tine, despre viață. De ce există? De ce există aici? Vă gândiți constant la trecut, amintiri nostalgice. Mergi spre spiritualitate, filozofie, magie și cu cât vrei să fii mai mult singur, cu atât de mult nu reușești, exact ca la Saturn. Nu poți scăpa, va trebui să faci parte din viața celorlalți, să-i ajuți. Ce e mântuirea? Scăpare. La cel mai înalt grad, deci grad, vibrație superioară.
Dacă este să alegi între Rahu sau Ketu Dasha, vei alege Ketu. Rahu e iluzie, vreau să devin milionar. Ketu e practic, cu picioarele pe pământ. Ketu este reflecția lui Marte și reprezintă drapelul. Drapelul este înfipt în pământ, când este cucerit acel pământ. Este rădăcina acelui neam care se va dezvolta. Mulți au avut și au un mare succes pe această dașă. Dar bineînțeles că are o mare importanță în ce nakshatra îl aveți, constelație. Pe această dașă nu doriți faimă în această perioadă și pentru că doriți să scăpați de această obligație, veți fi puși în această poziție. Deci mulți vor fi promovați. Karma ta în Ketu nu este de a găsi mântuirea, ci de a munci pentru societate. Așa se va arde karma ta. În Ketu, posibil să intrați în posesie de pământ, nu pentru că tu vrei pământul acela, ci pentru că pământul îți este dator. Vei fi capabil să-l păstrezi chiar dacă ai un credit și am văzut multe cazuri în care și-au schimbat serviciul devenind agenți imobiliari de succes, chiar dacă lumea imobiliară ține de Marte. Oricând vei încerca să-ți găsești pacea, ceva va fi acolo care nu te va lăsa. Să zicem că lucrezi la un birou și este un loc bun, liniștit. În Ketu Dasha ești recunoscut pentru munca ta și avansat, ceea ce înseamnă mai multe responsabilități, sau când ți-e lumea mai dragă, un coleg pleacă și va trebui să-l înlocuiești, adică să se dublează de fapt munca ta. Dacă vei fi promovat, banii nu vor mai fi un interes pentru tine. Dacă erai în Rahu, cumpărai cele mai tari electronice posibile. Dar nu ce este în Ketu. Ketu aduce o mare transformare și ceva ascuns. Poate fi orice. Ceva ascuns sau ceva mistic. Mulți vor să învețe astrologie în Dasha Ketu. E ca și cum găsești o comoară în ceva ce oamenii nu au dat importanță. Aici veți obține aurul. Bineînțeles că viața vi se poate întoarce cu susul în jos în momentul în care este inversul la ceea ce vă spun. Nord-vest este direcția lui Ketu. Este aceeași direcție cu a lunii. Nord-vest reprezintă oportunități, credite, veți lua ușor credite în această perioadă. Vă susțin oamenii. Să nu aveți roșu sau galben, culori dominante. Poate fi verde și mai ales albastru, albastru deschis. Și e bine să nu ai bucătărie în această direcție. Dacă ai, atunci vei folosi acele remedii pe care deja le-am dat cu cărămida, valabil la lună și la Saturn Dasha. Dacă vopsești cărămida în verde, atunci semnifică apă și ajuți apa să coexiste. Toate chitanțele de la facturile casei să le țineți în sud-est, la vest ținem un contract de cumpărare a casei, să zicem, pe care îl datorăm băncii. Tot ce plătim merge pe sud-est pentru a nu ne provoca stres. Regula principală a unui echilibru financiar emoțional este să ai o casă curată și în bună condiție. Pe toate rețelele de internet vei găsi direcția lui Ketu în sud-vest, alții nord-vest, pentru că e conectat cu luna și bineînțeles Ketu este unul din nodurile lunii, dar Ketu ca direcție originală este nord-est, ca Jupiter. Jupiter e guru și Ketu e călugărul. Ce e Ketu?
meditație, yoga, nu ca exercițiu fizic. Astrologic, acolo îl veți găsi. Dacă Ketu reprezintă karma din trecut, ce vrea să facă aici? Să corecteze trecutul pentru a nu se repeta același lucru. E un fel de a nu reveni cu amintiri dureroase în prezent. Au fost cândva, iertăm, nu le uităm, dar iertăm și trăim în pace, învățăm din acele greșeli și încercăm să ne continuăm viața fără a readuce trecutul în prezent, ceea ce ne va face foarte confuzi. Trăiți în trecut sau în prezent? Rahu îți arată unde e posibil să recreezi karma în prezent sau vei recrea. Ketu îți arată care e karma pe care o vei arde. Nu e simplu să arzi karma. E simplu să creezi karmă pentru că lucrurile care ne dor, ne rănesc, sunt cele mai ușoare de a le crea. Sex, plăcerea de a trăi, plăcerea de a avea, plăcerea materială, mâncarea non-vegetariană, alcoolul, sunt cele mai ușoare lucruri la care te gândești. Ce este cel mai greu? Să fii tu, Ketu, gaura neagră a ta. Toate dașele au o karmă de ars și vă veți ruga la nord-est pentru ardere. Mulți se roagă la nord-est pentru a se căsători, a avea copii, de a fi promovat, dar nord-est nu lucrează așa. Îți aduce karma, deci roagă-te să fie arsă pentru și spre acea direcție. Acolo sunt toți sfinții, Creatorul. Acolo Ketu va fi iertat față în față cu Guru. Deci, ca și în Jupiter Dasha, dacă această poziție este bine dispusă și în primul rând curată, fără dezordine, Ketu îți va da rezultate extraordinare. Amator celor care au la nord-est dulapuri de pantofi, nu va exista niciodată un echilibru financiar dacă ai papuci în nord-est, dui la vest, Shani, Saturn. Și încă ceva, vă veți confrunta cu multe direcții spre Ketu sau pentru Ketu. Poate ți se va spune că e la sud pentru că e conectat cu Marte. Dar uitați cum e. Axa Rahu-Ketu, nodul nord, nodul sud, sunt la o depărtare unul de celălalt la 180 de grade. Dacă Rahu este la sud-vest, atunci Ketu e la nord-est. Logic? De aceea, în practică, vă veți folosi de direcția nord-est. Să nu aveți culoarea roșie dominantă, să aveți albastru deschis, violet deschis, tot ce reprezintă lumină și apă. Lumina este alb și galben. Dacă vei crea un colț de rugăciune, este bine să fie în nord-est. Exact cum se spune și prana. Energia vitală vine din mâna dreaptă, nu din mâna stângă. Așa este și din nord-est. Deci pentru cei care nu își știu ascendentul sau alte poziții ale planetelor, îi sfătuiesc să comande setul de 30 de pagini de pe site și urmăriți în același timp poziția Rahu-Ketu, aveți un link sub video, dat pentru următoarele 18 luni. Este exact informația pe care trebuie să o aveți și valabilă la momentul acesta. Acest videoclip este valabil pentru totdeauna. Este karma planetelor indiferent ce vârstă aveți. Vizionați-l de câte ori doriți, aveți foarte multe remedii care nu vor fi expuse. Toate remediile sunt testate și lucrează. Un specialist vastu îți va măsura în detaliu poziția casei, chiar și online, poți trimite fotografii cu toată casa.
Sub video aveți linkuri folositoare, nu fac reclamă, ci pur și simplu vă ajut să găsiți soluții. Vă doresc succes și vă rog să distribuiți acest videoclip celor care au nevoie de ajutor. Eu le știu pentru că le practic și sunt în continuă relație cu specialiști Vastu care nu vor dezvălui cu ușurință decât în schimbul unei plăți. Este la alegerea voastră dacă veți folosi aceste sfaturi. Nu sunt un expert, ci doar le experimentez, le-am experimentat atât eu cât și cei conectați cu mine. Vă mulțumim, ne auzim, fiți buni și împărtășiți acest video, poate cineva are nevoie de acest ajutor, chiar dacă nu e cel mai bun prieten. Va trebui să învățăm că invidia și gelozia nu ajută și sunt niște blocaje pe care noi ni le facem singuri. Dacă vă gândiți la cineva, oricine ar fi în momentul acesta, acțiunea voastră benefică va arde ceva din karma voastră. Și încă ceva, învățați să zâmbiți pentru a fi fericiți și sănătoși. La revedere! Vă mulțumesc!